calculator profi cu un procesor foarte interesant. Am ales un Ryzen 9 5900X la un preț foarte bun la prins, pe care o să-l combinăm cu această placă RX 6600 XT, foarte frumosă, de la XFX, varianta cu două fanuri. Am pregătit aici și o sursă, un Corsair VS550, minimul ca și putere, dar am ales un brand premium, așa că nu-mi fac griji. Bun, hai să vedem cum stăm un pic și cu carcasa și așa. Un procesor foarte puternic care are nevoie de un cooler adevărat. Am ales un Achiris Uranus LS. Coolerul ăsta se învârte în jur la 120 de lei. Și hai să vedem ce primim la banii ăștia. Bun, deci avem suportul și pentru Oameni 4 și pentru LGA. Cam așa arată. Are RGB, are o simplă mufă care intră în placa de bază. Asta nici trebuie să o dăm jos ca să... Am mers pe gigabite A520M, care ne vine frumos cu IO Shield și cu două cabluri SATA. Placa asta am mai folosit-o și în trecut. E o placă mini ATX. Dacă desfacem noi din punga asta. Deci așa arată, avem sloturile de RAM, avem două sloturi, avem din asta pentru M2 și un singur slot pentru placa video. Carcasa arată ceva de genul. Avem sticlă mai închisă, avem 3 ventilatoare, 4 ventilatoare RGB, avem... Are până ce erau? Până Molex sau? Până Molex, configurație cu 7 din astea, practic configurația ATX. Bun, și acum o cam venit timpul să ne apucăm să punem fiecare componentă și să vedem cum o să funcționeze acest calculator. Și stați până la final ca să aflați și prețul calculatorului. Așa. Așa. E bun. Cam egal? Mie îmi pare egal. Ai dat, o intrat. Îl băgăm și aici în CPU fan și am terminat toată discuția cu el. Îl bag bine, mă, îl bag bine. Carcasa! Ia zi, vă, Victor, ce avem aici? Păi avem o carcasă de la Achiris, un pic cam basic din punctul meu de vedere, pentru că alimentarea de la fanuri se face până Molex. Avem 3 aici și mai avem al 4-lea aici care vine de la fanul ăsta din spate. Avem fâșia asta care nu-mi place deloc pentru porturile USB și pentru audio. Și pentru butonul de power și pentru butonul de reset avem aceste cabluri pe care le-am prins foarte frumos cu niște zipuri. Carcasa asta a venit cu șirofe. Da, pula mea și Foc. Băgăm aici la șirofe. Și-a pune la șirofe, facem calculator bun, bă. Rupe tot ăsta. Și avem aici un mic monstruleț de placă video care vine băgat așa. Ce, e băgată bine? e băgată foarte bine. E băgată foarte bine, aha. Bun.
Deci am terminat de asamblat calculatorul. Deocamdată așteptăm să mergem să vedem dacă funcționează totuși, dacă nu avem nicio problemă cu el. Am asamblat procesor, placă video, am făcut și un pic de cable management în modul în care s-a putut, pentru că n-a fiind o carcasă nu foarte generosă, nu ne permite să facem cel mai bun wire management. În final am reușit să punem și adaptoarele pe care le-am folosit și la build-ul cu dipcul. Da, carcasa asta, ce să zic, la prețul ei e foarte bună, deci 180 de lei în conceptul în care ne oferă RGB, ne oferă 4 fanuri, e calitativă, nu poate să se compare cu carcasa pe care am văzut-o primul build de pe canal, carcasa e albă. Arată foarte bine și avem și o tentă aici pe geamul din față ca să mascheze oarecum, na, cablurile sau mai multe chestii care nu trebuie neapărat să se vadă, cum ar fi toate componentele de pe placa de bază, cel condensator și așa mai departe. O să arate foarte mișto când o să lumineze RGB-ul de la fanuri. În final, prețul calculatorului acesta a fost de 2500 de lei, în conceptul în care doar placa video a fost achiziționată din lot, la restul componentelor au fost achiziționate noi. Un preț din punctul meu de vedere extraordinar, pentru că e un calculator cu care poți să faci absolut orice. Un calculator care în 2020 costa undeva la, nu știu, 4, 5, 6 mii de lei, depinde de configurație și de unde îl găsai. Aștept să-mi spuneți părerea voastră și ne vedem la următorul build.